Pentru traversarea Iordanului, singurul obstacol în calea evreilor, care îi mai desparte încă de țara făgăduită de Dumnezeu lui Avram, este nevoie de o pregătire specială. Dumnezeu a transmis lui Iosua să anunțe întregul popor, pentru că au un timp stabilit de 3 zile pentru pregătirea personală, pentru pregătirea bagajelor, pentru pregătirea emoțională, pentru că după 3 zile ei nu vor mai fi dincolo de Iordan, dincolo de țara făgăduită, ci vor fi moștenitori de drept ai făgăduinței lui Dumnezeu. Iosua, un om ascultător de Dumnezeu, conducătorul poporului evreu, a spus copiilor lui Israel: apropiați-vă și ascultați cuvintele Domnului, Dumnezeului vostru. Iosua a zis: prin aceasta veți cunoaște că Dumnezeul cel viu este în mijlocul vostru și că va izgoni dinaintea voastră pe canaaniți, pe hetiți, pe heviți, pe fereziți, pe girgasiți, pe amoriți și pe ebusiți. Iată, chivotul legământului Domnului întregului pământ va trece înaintea voastră în Iordan. Acum, luați 12 bărbați din semințiile lui Israel, câte un bărbat de fiecare seminție. Și de îndată ce preoții care duc chivotul Domnului, Dumnezeului întregului pământ, vor pune talpa piciorului în apele Iordanului se vor despica în două, și anume, apele care se coboară din sus se vor opri grămadă. Se pare că izraeliții nu aveau nicio indicație cum trebuiau să treacă râul până acum. Înainte de eveniment, probabil că ei s-au uitat la apa Iordanului, dar și-au pus de multe ori întrebări legate de modalitatea în care vor traversa Iordanul. Cu atât mai mult în zilele acestea, când Iordanul este învolburat, depășește cotele obișnuite ale malurilor sale. Anunțul lui Iosua în legătură cu rezultatul miraculos, exact așa cum l-a descris el, avea însă scopul de a crește și de a confirma credința lor în Dumnezeul părinților lor. Iată, zice el, veți cunoaște că Dumnezeul cel viu este în mijlocul vostru. Adică nu ai cu tine vreun idol de lemn sau de piatră, ci un Dumnezeu viu, un Dumnezeu care lucrează, un Dumnezeu care este mereu prezent, un Dumnezeu care arată prin faptele sale că în El credința ta nu este zadarnică. Jehova este o ființă vie, cu putere ca să îi apere și să lucreze pentru ei. Iosua vorbește poporului și prin aceasta îl onorează pe Dumnezeu. El poruncise oamenilor din Israel să se sfințească. De aceea îi cheamă acum să audă cuvântul lui Dumnezeu. Acesta este mijlocul obișnuit de sfințire. Așa cum Domnul Iisus ne amintește și ne învață în rugăciunea sa: sfințește-i prin adevărul tău. Cuvântul tău este adevărul. Întotdeauna este important, pentru a cunoaște voia lui Dumnezeu, noi să avem o pregătire prealabilă. De multe ori noi ne așezăm, luăm Biblia, o deschidem și începem să o citim, fără să avem o pregătire prealabilă în mintea noastră, în gândul nostru, chiar din punctul de vedere organizatoric. Atunci când citim Biblia, noi trebuie să avem în vedere renunțarea la unele lucruri care știm că ar putea să ne surprindă, ca să ne deranjeze. Și întotdeauna, atunci când cineva dorește să citească în Sfânta Scriptură, este bine să se roage, pentru că aceasta este o pregătire personală în legătură cu Duhul Sfânt. Noi credem că Duhul Sfânt a inspirat pe oamenii care au scris cuvintele Sfintei Scripturi. Din cauza aceasta cerem același Duh Sfânt, puterea Duhului Sfânt și înțelepciunea Duhului Sfânt, ca să ne ajute și pe noi să înțelegem ce a avut în vedere Duhul Sfânt când i-a inspirat pe oamenii care au scris. Altfel, citirea Bibliei nu ne va ajuta la nimic, nu vom înțelege
probabil că va interveni și plictiseala. Experiența aceasta pe care am surprins-o în această ocazie ne arată că Iosua, înainte de a le transmite cuvântul lui Dumnezeu, indicațiile lui Dumnezeu pentru traversarea Iordanului, Iosua le propune o perioadă de pregătire, o perioadă de cercetare. Este foarte important lucrul acesta. Chiar și înainte de a merge la biserică, noi trebuie să avem un timp de cercetare împreună cu Dumnezeu. Înainte de a pleca la biserică, noi trebuie să ne hotărâm să fim dispuși călăuzirii Duhului Sfânt, pentru ca ceea ce auzim la biserică, ceea ce Dumnezeu ne cheamă să împlinim la biserică, să fie pentru înțelegerea mai bună a lui Dumnezeu și în același timp pentru acceptarea din partea noastră a acelor cuvinte, probabil mai greu de înțeles, sau cuvinte prin care Dumnezeu ne cere o schimbare reală a atitudinii, a vieții noastre. Fără această pregătire, s-ar putea ca chemarea lui Dumnezeu, invitația lui Dumnezeu sau mesajul lui Dumnezeu să nu fie înțeles. Gândiți-vă ceea ce s-ar fi putut întâmpla dacă Iosua ar fi adunat oamenii din Israel și le-ar fi spus cuvintele acestea. Să știți că vom trece Iordanul, preoții vor duce chivotul și când talpa piciorului lor se va uda, Iordanul se va opri. Era nevoie de o pregătire care implică și rugăciunea. Este cu atât mai important lucrul acesta să-l înțelegem, cu cât trebuie să amintim faptul că la trecerea Mării Roșii, atunci când Dumnezeu i-a scos pe evrei din țara Egiptului, la trecerea Mării Roșii, cei care erau astăzi în fața Iordanului erau în vârstă de până la 20 de ani. Singurii care au participat la traversarea Mării Roșii în calitate de adulți erau doar doi, Iosua și Caleb. Ceilalți erau destul de curioși, poate nemai amintindu-și toate detaliile din trecerea Mării Roșii. Acum, probabil că vorbeau unii cu alții despre modul în care Dumnezeu va fi văzut în același fel cum despică Iordanul, așa cum și aduc ei aminte sau cum le-au povestit lor părinții că s-a întâmplat cu Marea Roșie. Însă, înainte de orice, oamenii trebuie să fie pregătiți, pentru ca cuvântul lui Dumnezeu, mesajul lui Dumnezeu, trebuie să-i găsească în stare să-l accepte și capabil să-l împlinească. Iată, spune Iosua, chivotul legământului Domnului, întregului pământ, va trece înaintea voastră în Iordan. În timpul lui Moise, norul de foc, stâlpul acela care era vizibil în timpul nopții, norul acela era călăuza lor, acolo era prezența lui Dumnezeu. Dar acum, în timpul lui Iosua, este chivotul. Norul care a călăuzit și i-a ocrotit în timp de 40 de ani pe toți evreii în călătoria lor prin pustie, nu va mai merge cu ei. Dar atât norul, cât și chivotul, ambele erau semne vizibile ale prezenței lui Dumnezeu. Ceea ce este important să reținem este că se numește chivotul legământului Domnului întregului pământ. Cel care este Dumnezeul tău, care este în legământ cu tine, este Domnul întregului pământ. Poate că ar fi important să reținem această precizare pe care Duhul Sfânt a inspirat pe Iosua să o transmită oamenilor. Legământul pe care eu îl am cu Dumnezeu nu este un oarecare Dumnezeu, nu este doar Dumnezeul meu, și nu este Dumnezeul pe care eu îl cunosc atât cât pot să-l cunosc, ci este Domnul întregului stăpân, întregului pământ, este stăpânul întregului univers. Și este între mine
și acest Dumnezeu al meu un legământ. Interesantă această precizare. Deși Domnul este stăpânul întregului pământ, Dumnezeul acesta este al tău. Cu alte cuvinte, relația pe care Dumnezeu dorește să o dezvolte și să o păstreze cu fiecare om este o relație individuală. Deși acest lucru se poate realiza împreună cu oricare om de pe fața pământului. În felul acesta, trecerea Iordanului a fost destinată să fie pentru ei ca și un semn sigur al prezenței lui Dumnezeu, că era cu ei. Dacă Dumnezeul cel viu este printre voi, va izgoni dinaintea voastră pe canaaniți, vrea să spună Iosua. O va face cu siguranță și mai ales o va face eficient. Ce ar putea să-L împiedice pe Dumnezeul tău? Ce poate sta în calea Domnului, în fața căruia râurile sunt împărțite și secate, în fața celui care a secat și a despărțit marea în două părți vizibile? Ce poate să-L împiedice pe acest Dumnezeu al tău, Domnul întregului pământ, ca să împlinească făgăduința pe care ți-a făcut-o? Lucrul pe care trebuie să-l avem în vedere cu privire la prezența chivotului sau prezența lui Dumnezeu prin chivotul acesta este deosebit de important. Poate că ne întrebăm, de ce nu a mai fost norul? Ei se obișnuiseră cu norul, acela îl vedeau ziua cum îi umbrea să nu îi distrugă soarele arzător al pustiei. Norul acesta se transforma după aceea în flacără încălzitoare și luminoasă, care era deasupra taberei în timpul nopții, când frigul cobora și era destul de incomod. Se învățaseră ani de zile cu prezența lui Dumnezeu în forma aceasta. Acum însă nu mai este norul. Însă este un alt semn al prezenței lui Dumnezeu cu Israel. Și trebuie să înțelegem că semnul prezenței lui Dumnezeu cu Israel în stâlp de nor a fost temporar. Prezența lui însăși este însă permanentă și se schimbă. Este important lucrul acesta să-l știm și să-l înțelegem, pentru că acest lucru se întâmplă cu noi. Prezența lui Dumnezeu, în mod vizibil, în mod tangibil uneori, este atât de plăcută nouă și ne-am dorit să se întâmple mereu acest lucru. Însă, la un moment dat, aspectul acesta al răspunsului lui Dumnezeu la rugăciunile noastre ar putea să nu mai fie la fel. Însă prezența lui este aceeași. O să revin asupra acestei idei pentru că este deosebit de importante. Stâlpul de nor care îi condusese până acum nu îi va mai conduce niciodată. Sub călăuzirea stâlpului de nor, până atunci evreii mărșăluiseră. Sub umbra lui se odihniseră ziua, se încălziseră noaptea. Semnul prezenței lui Dumnezeu fusese o dulce asigurare și un constant succes. Acum dispare cu totul din istoria lui Israel. Ei vor traversa Iordanul sub îndrumarea chivotului și numai a acestuia. Prezența lui Dumnezeu însă rămâne cu ei, dar semnul vizibil este retras. Au fost unii care au privit doar la semn și și-au construit speranța în Dumnezeul cel viu. Acum, evreii sunt conduși de Iosua. Se încred în dragostea și în credincioșia pe care au cunoscut-o în caracterul lui Iahve. Acum erau gata să se aventureze fără semnul lor, fără stâlp de nor și fără stâlp de foc. Îndrăznind, l-au găsit pe Dumnezeu acolo, în chivot, deși norul prezenței sale fusese retras. Aceasta este o lecție minunată, care se numește a umbla prin credință, mai degrabă decât prin vedere. Până acum ei vedeau stâlpul mergând înaintea lor, oprindu-se, și ei urmau, fără să greșească, mișcarea stâlpului de nor și de foc, prezența lui Dumnezeu. Dar acum ei nu vor mai merge prin vedere, ci vor merge prin credință.
Și noi avem nevoie de lecții ca acestea. Noi știm că prezența sau absența lui Dumnezeu nu trebuie să fie recunoscută din prezența sau absența semnului acesteia, pe care noi îl identificăm prin simțuri. Cu toți suntem suficient de evrei pentru a cere un semn, așa cum au fost cei din vremea Domnului Isus. Și vreau să precizez aici un lucru cu care suntem tentați de multe ori să cochetăm. Noi credem că Dumnezeu se manifestă în viața noastră doar atunci când îl simțim. Simțurile nu sunt însă întotdeauna cele care ne spun realitatea cu privire la viața noastră, cu privire la ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Noi nu trebuie să ne bazăm în relația cu Dumnezeul nostru prin simțuri, prin vedere, prin auz, prin trăiri, prin emoții. Lucrul acesta se poate întâmpla la începutul cunoașterii lui Dumnezeu. Imaginați-vă evreii. Mulți s-au născut și au văzut stâlpul de nor și stâlpul de foc. Mulți s-au născut și au descoperit că trebuie să iasă din cort să culeagă în fiecare dimineață mană. Mai mult, vineri o cantitate dublă, iar sâmbătă mana nu cade pe pământ. Așa au trăit timp de 40 de ani. Dar acum, din momentul acesta în care ei vor trece Iordanul, aceste lucruri nu vor mai fi. Ei nu se vor mai baza pe simțuri. Mi-este foame și trebuie să privesc dimineața să văd dacă este mana acolo. Mi-este frig și stau liniștit pentru că stâlpul de foc este deasupra corturilor. Acum, evreii trebuie să trăiască nu prin vedere, ci prin credința că Dumnezeu este acolo, așa cum a fost înainte, doar că nu mai este văzut. Există mulți oameni care cred că atunci când se simt bine, Dumnezeu este cu ei. Sunt oameni care își pun foarte mare încredere în simțămintele acestea. Simt că Dumnezeu îmi spune, simt că Dumnezeu mă cheamă, simt că Dumnezeu merge cu mine. Este periculos. Pentru că dacă ne bazăm doar pe simțuri, unde este credința? Simțurile sunt tangibile. Dar noi știm, și dacă suntem sinceri cu noi înșine, putem să recunoaștem că atât de multe traume în viața noastră se datorează simțurilor. Dumnezeu spune în cartea profetului Ieremia, inima care este sediul sentimentelor, simțurilor. Inima este nespus de înșelătoare și de deznădăjduit de rea. Cine poate să o cunoască? Noi înșine suntem surprinși de stările noastre emoționale de multe ori și știm de câte ori ne-au dezamăgit ceea ce credeam noi că sunt lucruri bune, ceea ce credeam că sunt frumoase, ceea ce credeam că sunt necesare, ceea ce am dorit. Și când le-am avut, n-au mai corespuns așteptărilor, pentru că simțurile noastre ne-au înșelat. Relația pe care trebuie să o dezvolți cu Dumnezeu este o relație a credinței. Trebuie să crezi ceea ce Dumnezeu ți-a spus. Și dacă ți se arată, dacă făgăduința lui Dumnezeu îți umple sufletul de bucurie, îți umple sufletul de răbdare, de pace, lucrul acesta este o dovadă reală că ești într-o relație bună. Dar dacă tu mergi mai departe și nu trăiești aceste simțăminte, aceasta înseamnă cumva că Dumnezeu nu este cu tine, nici vorbă. Pentru că Dumnezeu este omniprezent. Atunci când Dumnezeu ți-a promis ceva, trebuie să crezi că El împlinește. Chiar dacă nu-L vezi, chiar dacă nu-L auzi, chiar dacă nu-ți răspunde la rugăciune, da, El este acolo. Pentru că Dumnezeu nu vrea să dezvolți o relație de iubire cu El doar pe ceea ce vezi, doar pe ceea ce simți. Nu este aceasta strategia pe care Satana a propus-o lui Dumnezeu cu privire la Iov? Satana îl învinuiește pe Iov că îl ascultă pe Dumnezeu doar pentru că vede cum se înmulțesc bogățiile, doar pentru că are în jur fericirea, își vede copiii împliniți, turmele sale cresc, averile lui sunt
impresionante. Și Satana spune normal, pe baza simțurilor este Iov ascultător de tine. Ia atinge-te de el. Ia să nu mai simtă nimic din ceea ce îi dai. Și aici apare întrebarea care mi se pare extrem de importantă. Unde era Dumnezeu în timp ce Iov suferea? În timp ce Iov îl căuta, în timp ce Iov striga, vreau să mi se arate Dumnezeu, vreau să-mi spună care este motivul pentru care eu sufăr. Unde era? Cu siguranță că era acolo. Pentru că Dumnezeu a pariat pe Iov și a câștigat pariul acesta. S-a bazat nu pe simțurile lui Iov, s-a bazat pe credința lui Iov. Dacă vom înțelege lucrul acesta, viața noastră se va transforma foarte repede. Și, într-adevăr, nu am mai avea niște eșecuri rapide și frecvente din cauza simțurilor noastre cu care îl întâmpinăm pe Dumnezeu. Dacă mi este bine, Domnul mă iubește. Dacă nu mă simt bine, înseamnă că Domnul s-a depărtat de mine. Aceasta este o greșeală. Vrem, de multe ori, o asigurare a acceptării dincolo de ceea ce transmit cuvintele Evangheliei. Noi ne dorim o conducere a providenței înainte de a ne simți confortabil să începem ascultarea de El. Vrem să ne asigurăm că El merge cu noi înainte de a crede că El ne-a promis lucrul acesta. Așa se întâmplă să auzim în jurul nostru sau să trăim uneori răpiri sufletești, șoapte mistice ale mângâierii lui Dumnezeu, experiențe speciale care nu au fost acordate altora. Acestea sunt periculoase pentru noi toți, dacă le lăsăm să capete prea multă importanță. Vă aduceți aminte că, la un moment dat, Irod a primit pe Domnul Iisus trimis de Pilat ca să-l judece. Și Irod i-a propus să facă o minune, să-l impresioneze. Și Domnul Iisus n-a făcut lucrul acesta. Evreii despre care vorbim acum erau eliberați de curând din sclavie, în urmă cu 40 de ani. Ei aveau nevoie de semne. Acum însă erau mai maturi în experiență, erau mai puternici în credință, iar semnele pentru ei nu mai erau necesare. În toate cazurile se va constata că semnele aparțin etapelor anterioare ale experienței, fie ale comunității, fie ale individului. Când experiența și credința sunt puternice, semnele sunt retrase. În etapa aceasta, noi suntem provocați să trăim credința la nivelul chiar dacă. Chiar dacă nu văd că mai sunt oile în grajduri, spunea profetul, chiar dacă mă uit și smochinele nu mai sunt în copac, chiar dacă nu mai aud mugetul animalelor, chiar dacă nu mai văd nimic din ceea ce a fost binecuvântarea lui Dumnezeu, eu rămân statornic. Experiența, când este suficientă, prin dovezi clare că Dumnezeu a intervenit în viața ta, dezvoltă credința atât de puternică încât semnele nu mai sunt cele de care depinde ascultarea de tine, ci făgăduința lui Dumnezeu pe care o primești prin credință. În timp ce semnul prezenței este temporar, prezența în sine a lui Dumnezeu este permanentă pentru tot poporul lui Dumnezeu, inclusiv pentru noi. Dumnezeu i-a condus prin chivot pe evrei la fel de puternic și la fel de înțelept ca și prin stâlpul de nor. Chivotul l-a proclamat Dumnezeul milei și al legii pe Iahve. L-a proclamat un Dumnezeu al promisiunii pline de har, dar și un Dumnezeu al poruncilor nobile, izbăvindu-i pe oameni prin harul pe care El l-a dat, transformându-i prin datoria pe care a cerut-o. Acesta a fost Dumnezeul lui Israel, un Dumnezeul care era prezent în manifestarea chivotului. Pentru că în chivot sunt două lucruri distincte. În interiorul lui
se găsesc cele 2 table ale celor 10 porunci. Deasupra chivotului este capacul milostivirii sau capacul harului. Dacă evreii au privit spre nord și vedeau umbră și căldură, probabil că erau niște lucruri absolut necesare pentru supraviețuirea lor în deșert. De data aceasta, evreii trebuie să privească spre chivot. Și în chivot, Dumnezeu se manifestă într-o formă superioară înțelegerii lor. Dumnezeul chivotului este Dumnezeul legii, dar și Dumnezeul harului. Acum, în loc de semne, există simbolul milei, dar și simbolul datoriei, legea. Acestea trebuie să-l conducă pe Israel. Nu sunt vulturi, nu sunt simboluri ale puterii biruitoare, ci sunt table de piatră și acestea i-au condus, i-au protejat pe drumul pe care mergeau israeliții, conduși de chivot. Aceasta ne învață că atunci când cineva merge sub conducerea celor 10 porunci, dar și a promisiunilor harului lui Dumnezeu, el este la fel de bine condus și are la fel de mare ajutor ca atunci când un stâlp de foc se mișcă înaintea lui. Este important lucrul acesta pentru noi. Adesea semnele noastre din partea lui Dumnezeu sunt retrase, dar ascultarea și harul sunt călăuze singure. Chivotul le conține pe ambele. De aceea este aceeași prezență ca și norul. Ceea ce a întreochipat chivotul, harul și legea, este suficient pentru noi, atât ca persoane, cât și ca biserică. Acolo unde te conduc tablele legământului, chiar acolo vei găsi și harul. Ba chiar mai înainte de a descoperi legea, întâmpini harul, iar harul îți vorbește despre lege. Dumnezeu te ghidează prin iluminarea conștiinței sau prin principiul Bibliei. Nu căuta niciun semn. Apostolul Iacov scrie în epistola sa la capitolul 2 cu versetul 10: Cine păzește toată legea și greșește într-o singură poruncă, se face vinovat de toate. Aceasta este legea, în complexitatea ei. Apostolul Pavel, scriind către Tit, capitolul 2, versetele 11 și 12, subliniază celălalt aspect. Harul lui Dumnezeu, care aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat și ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie. Aceste elemente sunt indispensabile, sunt interdependente. Ele nu pot să supraviețuiască separat, pentru că este Dumnezeul întreg exprimat în chivot. Un Dumnezeu care se manifestă prin slava Lui, numită Shechina, prezența slavei, în prezența chivotului. Prezența lui Dumnezeu va fi mereu cu toți cei care țin poruncile, dar se încred în harul său. Apostolul Pavel pune o întrebare capitală. Prin credință desfințăm noi legea? Răspunsul este categoric, nici de cum. Dimpotrivă, noi, prin credință, întărim legea. După cuvintele Domnului Iisus, atunci când spunea, nu am venit să stric legea, ci am venit să o împlinesc. Iosua continuă discuția cu poporul. Acum luați 12 bărbați din semințiile lui Israel, câte un bărbat de fiecare seminție. Iosua îi îndrumă să pregătească 12 bărbați, câte unul din fiecare seminție, adică din fiecare trib. Oameni care trebuie să fie la îndemâna lui Iosua pentru a primi ordinele pe care trebuia să le dea după aceea. Acești 12 oameni nu trebuiau să stea lângă preoți. Nu trebuiau să meargă cu ei lângă chivot. Ei trebuiau să fie martori ai minunilor făcute de el.
Trebuiau să fie însă la îndemână pentru slujba la care erau chemați și aveau o slujbă specială. Motivul pentru care trebuiau să fie aleși probabil că nu a fost comunicat izraeliților decât după ce trecerea a avut loc și oamenii aceștia și-au efectuat misiunea. Versetul 13 este impresionant. De îndată ce preoții care duc chivotul Domnului, Dumnezeul întregului pământ, vor pune talpa piciorului în apele Iordanului, apele Iordanului se vor despica în două, și anume, apele care se coboară în sus se vor opri în grămadă. Poporul a ieșit din corturi ca să treacă Iordanul și preoții care duceau chivotul legământului au pornit înaintea poporului. Dumnezeu i-a poruncit lui Iosua și poporului Israel că este momentul acum, hotărât de el, să treacă râul Iordan. Trecerea Iordanului însă a fost total diferită de cea a Mării Roșii. Când au trecut Marea Roșie, Moise s-a apropiat de apă, a lovit-o cu toiagul și toată noaptea apele s-au retras de o parte și de alta. În Marea Roșie, apele au făcut două ziduri, într-o parte și alta, iar la mijloc era uscat. Oamenii vedeau apa stând nemișcată pe de o parte și alta. Atunci Moise a lovit apa cu toiagul. Când au trecut Iordanul, a fost vorba de o minune și mai mare, pentru că era vremea inundațiilor. Trecerea evreilor a provocat oprirea tuturor apelor care se revărsau în Marea Moartă. Minunea a fost cu atât mai mare cu cât a fost săvârșită într-un asemenea moment când Iordanul inunda malurile sale datorită topirii zăpezilor de pe vârfurile munților. Iosua le spune acum mai pe larg în ce fel ar trebui să treacă ei peste Iordan, prin oprirea curgerii lui. Cu siguranță că Dumnezeu ar fi putut, printr-un îngheț brusc, miraculos, să înghețe suprafața Iordanului, astfel încât toți evreii, toți cei care trebuiau să traverseze dincolo, să fi trecut peste gheață. Însă, știți de ce nu a făcut lucrul acesta? Pentru că acest lucru se mai întâmplă uneori, ca Iordanul să înghețe. Și Dumnezeu nu a dorit ca trecerea miraculoasă a Iordanului să fie pusă pe seama unui eveniment natural. Nu ar fi fost o onoare specială pentru Dumnezeul lui Israel. Și mai ales, nu ar fi fost groază pentru dușmanii lui Israel. A înghețat Iordanul și noi putem să trecem pe deasupra Iordanului când îngheață, puteau să spună cananiții. De aceea, trebuie făcută într-un asemenea mod încât să nu aibă precedent, un alt precedent decât uscarea Mării Roșii. Acea minune se repetă aici pentru a arăta că Dumnezeu are aceeași putere de a termina mântuirea poporului său pe care a început-o. Pentru că El este Alfa, dar și Omega. Cuvântul Domnului a fost la fel cu Iosua ca și cu Moise. Prin împărțirea apelor de ape, făcând să apară uscatul care fusese acoperit, Dumnezeu le-a amintit de ceea ce Moise, prin revelație, i-a instruit cu privire la lucrarea creațiunii. În Geneza, capitolul 1, cu versetul 9, Moise scrie în Geneza: Dumnezeu a zis să se strângă la un loc apele care sunt de dedesubtul cerului și să se arate uscatul. Și așa a fost. Dumnezeul căruia s-au închinat era același Dumnezeu care a făcut lumea și are aceeași putere care s-a manifestat atunci la creațiune să se manifeste și astăzi. Este foarte interesant dacă vom înțelege acest tablou paralel cu creațiunea. Dumnezeu a zis să se strângă apele. Și apele s-au strâns, scoțând la iveală uscatul. La Iordan,
Dumnezeu strânge în același fel apa. Întotdeauna Dumnezeu își manifestă propria sa glorie în situația neputinței omului. Când Dumnezeu vorbește, întristarea și necazul fug departe. Cei ai căror pași aproape au lunecat, care s-au întristat de cei răi sau de semnele aparente ale mâniei lui Dumnezeu, aceștia descoperă că El a făcut pentru ei cărări drepte, pentru picioarele lor. Acolo unde păruseră dezamăgire și disperare, neputință și spaimă, Dumnezeu a creat o cale sigură. Și iată că izraeliții, care probabil s-au născut în timpul celor 40 de ani de pribegie în pustie, acum sunt impresionanți de același Dumnezeu despre care vorbeau părinții lor, că l-au văzut la Marea Roșie, despicând marea în două. De data aceasta însă este cu totul și cu totul diferit. Dumnezeu oprește curgerea apei. La Marea Roșie, Dumnezeu separă apa mării. Acum oprește curgerea. Când preoții care duceau chivotul au ajuns la Iordan, când li s-au muiat picioarele în marginea apei, că Iordanul se varsă peste toate malurile lui în tot timpul secerișului, apele care se coboară din sus s-au oprit și s-au înălțat grămadă, la o foarte mare depărtare de lângă cetatea Adam, care este lângă Tartan, iar cele ce se coborau spre Marea Câmpiei, care este Marea Sărată, s-au scurs de tot. Poporul a trecut în fața Iordanului, Erihonului. Interesant tabloul, dacă îl urmărim cu atenție. Chivotul a intrat primul în ape, deschizând calea poporului. Intrarea Domnului Hristos în mormânt ne deschide o cale pe care n-am mai trecut, o cale nouă, o cale vie. Dacă acum chivotul intră primul în apă, la despicarea Mării Roșii, norul era în spatele evreilor, protejându-i de egipteni. Norul care era acolo, într-o parte, arunca întuneric. Era întunecos și a ținut pe egipteni în noapte. Pe partea cealaltă, norul lumina, făcând pe evrei să treacă liniștiți și fără haos să treacă prin marea care a făcut un drum uscat prin mijlocul ei. Acum, chivotul merge înainte. Acum picioarele preoților care poartă chivotul au fost udate și Dumnezeu a intervenit prin prezența sa ca o putere pe care o manifestă în chivotul în care se găsește legea și deasupra căruia se găsește harul. Când chivotul intră în apă, deodată toată alibea râului a secat. Este un spectacol cu atât mai extraordinar cu cât a avut loc în timpul recoltei, corespunzând lunilor aprilie sau mai din vremea noastră. Și Biblia face o precizare: Iordanul se revarsă în perioada aceasta peste toate malurile sale. Ploile de primăvară erau foarte abundente. Canalul său, alimentat cu zăpadă topită din Liban, era la cea mai mare înălțime. Era plin. Râul, în jurul Erihonului, are în mod obișnuit aproximativ 50-60 de metri lățime. La seceriș însă este de 2 ori mai lat. Este posibil ca locuitorii de pe malul vestic al Iordanului să fi crezut că evreii mai au câteva zile sau chiar câteva săptămâni ca să poată trece râul. Poate că ei credeau că nu se vor confrunta cu un pericol imediat prin trecerea evreilor în Canaan. Există totuși și posibilitatea ca unii dintre canaaniți să se fi temut de izraeliți, amintindu-și că ei trecuseră Marea Roșie cu 40 de ani în urmă. Ne amintim că Rahav spunea celor două iscoade: știm despre Dumnezeul vostru, este Dumnezeul cerurilor și al pământului. Dumnezeul acesta
a trecut prin Marea Roșie, știm despre evenimentul acela. Însă, acum de îndată ce picioarele preoților se scufundau în marginea apei, râul s-a oprit deodată. Apele de deasupra s-au umflat, s-au așezat într-o grămadă, iar celelalte au alergat înapoi. În timp ce acestea stăteau grămadă și nu s-au răspândit, au urcat continuu într-o creștere inexplicabilă a râului și lucrul acesta a fost observat cu uimire de toți cei care locuiau mai sus pe râul Iordan. Apele de pe cealaltă parte a acestui baraj invizibil curgeau și au lăsat fundul râului uscat cât de mult și cât de adânc în jos. Când treceau prin Marea Roșie, apele erau un zid în ambele părți. Aici este zidul doar într-o singură parte. Aceasta Dumnezeu a vrut să ne arate că poate să facă ceea ce îi place. Poate să schimbe cursul apei, poate să schimbe cursul naturii, poate să modifice legile naturii, poate transforma fluidele în solide, poate să transforme apele în roci stătătoare, poate, dimpotrivă, rocile să le transforme în apă curgătoare, așa cum a făcut să țâșnească apa din stâncă. Toate aceste lucruri sunt pentru a-i servi scopurilor pe care Dumnezeu le are în planul de mântuire. Ce nu poate face Dumnezeu? Ce nu va face El pentru mântuirea popoarelor? Uneori Dumnezeu despică pământul cu râuri. Profetul Habacuc spune, tu despici pământul ca să dai drumul râurilor. Uneori, ca aici, la Iordan, despică râurile ca să se vadă pământul. Atunci când cursul acestui pârâu puternic și rapid a fost oprit dintr-o dată, apele au vuit, s-au tulburat, s-au învolburat, astfel încât munții păreau să se cutremure de umflarea lor. Probabil că în amintirea acestui eveniment este scris Psalmul 93. Râurile vuiesc, Doamne, râurile vuiesc tare, râurile se umflă cu putere. Cu referire la evenimentul acesta, profetul Habacuc întreabă, a fost Domnul nemulțumit de râuri? S-a mâniat Domnul pe râuri? De se întâmplă lucrul acesta? Răspunsul este nu. Domnul a ieșit să aducă mântuire poporului său și evenimentele acestea ale naturii îi sunt supuse pentru a împlini planurile sale. Destul de multe elemente supranaturale s-au petrecut simultan atunci când picioarele preoților au atins apele Iordanului. Este foarte important să înțelegem că evenimentul a avut loc exact așa cum fusese prezis. Momentul a fost precis și s-a împlinit întocmai. Evenimentul a avut loc într-un moment în care apele râului erau în faza de inundație. Nu era Iordanul secat. Nu era nici secetă în vremea aceea, ci era apă abundentă. Zidul de apă a rămas intact mai multe ore sau poate chiar o zi întreagă, până când toți evreii au trecut. Albia moale și umedă a râului s-a uscat dintr-o dată. Sigur că numai Dumnezeu putea să facă lucrul acesta. Apoi apa a revenit imediat la locul ei, de îndată ce izraeliții au trecut de cealaltă parte, iar preoții au ieșit din râu. Cu câteva veacuri mai târziu, profeții Ilie și Elisei au traversat același râu tot pe pământ uscat, dinspre vest spre est. Curând după aceea, Elisei a traversat din nou râul în partea opusă, călcând în mijlocul Iordanului pe pământ uscat. Dacă se susține că e neapărat nevoie ca un fenomen natural să fie avut loc pentru a explica traversarea Iordanului de către israeliți, unii cred că a fost un cutremur care a rupt
barajul și a blocat apele. Ar trebui însă să conchidem că două cutremure au trebuit să aibă loc la o mică distanță de timp pe vremea lui Ilie și pe vremea lui Elisei. Știți că Elisei l-a condus pe Ilie până când a fost luat la cer și traversarea lor prin Iordan s-a făcut printr-o minune. Ilie a lovit cu mantaua Iordanul și apele s-au desfăcut și i-au trecut ca pe uscat. După ridicarea la cer a profetului Ilie, Elisei s-a întors și a făcut aceeași procedură. Și Dumnezeu l-a ascultat, săvârșind încă o dată minunea despărțirii Iordanului. De aceea, ideea pe care scepticii o avansează, că a fost un cutremur care a aruncat stâncile și a făcut un baraj blocând apele Iordanului, nu este funcțional. Preoții stăteau nemișcați în mijlocul râului în tot timpul când poporul trecea. Așa cum au făcut un pas îndrăzneț când au pus primul picior în Iordan, tot așa și acum au avut o atitudine îndrăzneață când au rămas cel mai mult în Iordan. Dar știau preoții că ei au pe umerii lor propria protecție. Ceea ce protejează pe evrei este de fapt protecția care este lângă ei, cel mai aproape de ei. Mă gândesc la oamenii aceștia și încerc să înțeleg ca fiind cei care privesc marea gloată care trece pe lângă ei. Nu știu dacă ar fi dorit să-i grăbească pe evrei sau dacă plăcerea de a purta chivotul îi făcea să stea liniștiți, așteptându-și rândul când să iasă și ei în siguranță sau în pământul care le asigură un loc obișnuit al lor. Atitudinea lor trebuia să încurajeze credința poporului. Cu siguranță că oamenii priveau la preoți, priveau spre chivot. Ei trebuiau să poată merge triumfător în Canaan. Evrei nu trebuiau să se teamă de râu. Ei erau asigurați de prezența lui Dumnezeu, care s-a întrepus între ei și cea mai mare primejdie, între ei și apele furioase. Râul a fost astfel secat. Cât de departe ar putea să ajungă privirea? La o distanță destul de mare până la cetatea Adam, spune Sfânta Scriptură. Și lucrul acesta a fost un element uimitor, pentru că pe tot parcursul acesta oamenii cananiții au văzut minunea. Preoții care duceau chivotul legământului Domnului s-au oprit pe uscat în mijlocul Iordanului, în timp ce tot Israelul trecea pe uscat până a isprăvit tot poporul de trecut Iordanul. Dacă Marea Roșie îi bloca lui Israel ieșirea din Egipt, ieșirea din robie, acum Iordanul îi închidea intrarea spre Canaan. Trecerea acestui fluviu ne va învăța un nou adevăr, și anume că un copil al lui Dumnezeu este invitat să ia în stăpânire cerul prin credință. Este invitat să se bucure de el. Aceasta corespunde cu intrarea în Canaan. Acest lucru însă este posibil atâta vreme cât marele nostru preot ceresc, simbolizat de chivotul care conține legea și harul, mai stă în centrul sanctuarului ceresc și mai mijlocește pentru noi. Sunt convins că la trecerea Iordanului sau la trecerea Mării Roșii, nimeni nu a vrut să se întoarcă înapoi. Nimeni nu avea în intenția lui să zăbovească, ci era o trecere grăbită, o trecere spre o țintă precisă. Treceau prin Marea Roșie spre eliberare, lăsând păcatul în urmă. Robia este un simbol al păcatului. Acum ei trec la fel de grăbiți și hotărâți dinspre pustie înspre Canaan. Canaanul este un simbol al cerului. Dacă suntem dintre aceia care
suntem gata să părăsim pustia acestei lumi și dacă suntem gata să primim făgăduința vizibilă a cerului pe baza celor pe care Domnul Iisus le-a spus, mă voi întoarce să vă iau cu mine, atunci nu este timp de zăbovire. Nu este timp de a ne uita înapoi. Pentru că știm că marele nostru preot, Domnul Iisus, care mijlocește acum, prin harul său, pentru iertarea păcatelor noastre, știm că lucrarea lui nu este infinită. Este infinită ca valoare. Dar din punct de vedere al timpului, lucrarea de mare preot se va sfârși și atunci harul se va încheia. Acum, este adevărat ceea ce Apostolul Pavel scrie în Romani, capitolul 8, cu versetul 1. Punctul cel mai însemnat al celor spuse este că avem un mare preot care s-a așezat la dreapta scaunului de domnie al măririi în ceruri, ca slujitor al locului preasfânt și al adevăratului cort care a fost ridicat nu de un om, ci de Domnul. Astfel, fiindcă avem un mare preot însemnat care a străbătut cerurile pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu, să rămânem tari în mărturisirea noastră. Deci nu avem un mare preot care să nu aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Să ne apropiem, dar, cu deplină încredere de scaunul harului, ca să căpătăm îndurare, să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Cu siguranță, trecerea Mării Roșii și acum trecerea Iordanului a cuprins și persoane vârstnice. Poate că erau și oameni bolnavi. Poate că erau și copii micuți care nu puteau să țină ritmul alert al celor mari. Însă acolo era chivotul, prezența și simbolul Domnului Isus, care cu răbdare a așteptat ca toți să treacă în siguranță. Acest lucru se întâmplă și cu noi. Poate că nu putem să avem o transformare explozivă. Poate că nu avem curajul să alergăm, renunțând la tot ceea ce este obișnuință păcătoasă în viața noastră. Dar cuvintele acestea, avem un mare preot însemnat pe Iisus Hristos. Invitația să ne apropiem cu deplină încredere de scaunul harului, ca să putem să fim ajutați, ca să putem să primim har la vreme de nevoie. Invitația aceasta ne face să nu mai zăbovim, ne face să așezăm cu prioritate alegerea noastră, căutarea noastră, preocuparea noastră cu prioritate în ascultarea de Dumnezeu. Pentru că El astăzi ne cheamă. Și dacă ne cheamă, înseamnă că ne cunoaște. Și pentru că ne cunoaște, înseamnă că ne-a pregătit un loc în ceruri. Iar El vine curând să ne ia acolo unde ne-a promis că ne duce și pe noi, ca să fim împreună cu El. Ești gata?